Bun venit la etalarea pentru luna noiembrie, toate zodiile, toți ascendenții, și veți avea în același timp tranzitul lui Marte pe astrovedic și este bine să-l urmăriți pentru că vă atenționează la niște lucruri pentru fiecare ascendent vedic. Și să începem cu berbecul. Ce avem pentru berbec? Voi fi succintă pe cât posibil. Ce avem pentru berbec? Vom avea 4 cărți reprezentând săptămânile. Cavalerul de bute, 2 de spade, 5 de cupe și împărăteasa. Foarte frumos pentru că avem împărăteasa și asta înseamnă o energie extraordinar de bună și aici îmi spune puterea, deci leul, 7 de monede, asta înseamnă că într-adevăr veți avea un câștig și este un câștig prin rețelele sociale pentru că aveți cavalerul de bâte, multă alergătură să-i zicem. Deci, doiul acesta de spade vă arată de fapt ce este important în viața voastră. Poate că într-adevăr este posibil să aveți niște neînțelegeri, cei care sunteți într-o relație. Deci, cavalerul de bâte și nebunul. Puțin îngrijorați de schimbările pe care le aveți în afaceri sau cei care lucrați la locul de muncă sunt niște schimbări. Să vedem mai întâi ce avem și pentru doiul acesta de spade, 4 de monede. Pentru unii dintre voi poate aveți o mică neînțelegere cu partenerul, dar va trece, se va îmbunătăți relația. Dar în același timp, doiul acela de spade ne spune de credibilitatea pe care o aveți voi. Deci evitați să nu dați niște informații celor dragi sau celor din jur în care să vă afecteze credibilitatea voastră. Cinciul acesta de cupe va aduce o prospețime în relațiile conjugale. Este posibil să reușiți ceva la care ați lucrat foarte mult în trecut și a 3-a săptămână este foarte bună pentru cuplurile care încă nu au luat o decizie, dacă vor fi împreună sau nu, iar pentru cei care nu se aplică, cea de-a 3-a săptămână va fi una dintre cele mai prospere la locul de muncă. Și aici sunt pași importanți pentru împărăteasă, pentru că aici este faimă, abundență. Să vedem ce avem aici pentru voi. 7 de cupe. E un fel de a decide ce îți dorești cu adevărat, pentru că este o săptămână deosebit de favorabilă carierei voastre și nu numai, și cea de-a 2-a săptămână, chiar dacă există aici o stabilitate, 4-ul acesta de monede și echilibru sau Arhanghelul Mihail vine să vă ajute prin mesaje. Deci poate mulți dintre voi câștigați această faimă prin intermediul rețelelor sociale. Puterea și posibil să faceți și o călătorie de afaceri. Iar aici este un nou început la care v-ați gândit poate constant. Acest paj, 6 de spade, posibil să fie o schimbare de job, regele de bâte, cineva la care ați dori foarte mult în viața voastră și vine cu un mesaj de dragoste, se termină blocajele pentru unii dintre voi și ceva la care ați așteptat nespus de mult, soarele și cavalerul de
monede. În dragoste, pentru unii dintre voi, cei care doriți să aveți acest mesaj, este necesară o conversație inimă la inimă, iar aici aveți atracție, deci atrageți romantismul, iubirea în momentul în care tu ești pregătit și vrei ca să atragi pentru tine și lăsați prietenii să vă ajute. Iar aici ce avem pentru voi, care este energia generală a acestei luni? 4 de primăvară, aici este succes. Ai foarte multe de sărbătorit aici. Este acel sentiment de fericire, de pace, de mulțumire personală. Succes! Mergem mai departe la Taur. Ascendent, lună, soare, Taur. Să vedem ce avem pentru voi. Prima este regina de bâte, regina de săbii. Va trebui să clarificați ceva cu o femeie sau poate chiar mai multe, pentru că aveți deja două aici. Aici aveți vești de călătorie sau poate sunteți pregătiți pentru o călătorie. Încerc să fac camera în așa fel încât se vadă mai bine. Iar aici avem o călătorie sau poate că încercați să reparați ceva. Iar aici este o cerere în căsătorie. Unii dintre voi veți face o cerere în căsătorie. Asul de cupe, 7 de bâte, nebunul, 3 de bâte, 3 de cupe, lumea și o călătorie în exterior, doiul acesta de cupe. Astea sunt dorințele voastre. Deci astea sunt dorințele voastre, nu dorințele persoanei respective. Pentru că am aici regina asta de săbii. Regina de săbii îmi spune de ceva la care trebuie să semnați. Dacă acea căsătorie se bazează pe un contract, atunci uitați de acel ceva, pentru că aici este de fapt ceva la care de foarte mult timp se menține relația respectivă. Aici este vorba despre un copil. Deci poate se menține această relație datorită unui copil sau genul acesta. Dar este favorabil în același timp de a se reuni ceva. Iar pentru mulți dintre voi, acest 4 de bâte, dacă într-adevăr este energia căsătoriei, înseamnă că se va realiza după jumătatea lunii. Regina de bâte, 7 de bâte. Întotdeauna veți încerca să vă apărați fie afacerea, fie decizia pe care o luați. Mare atenție. De ce spun lucrul acesta? Aveți și regina de săbii și asta înseamnă că mare atenție la limbajul pe care îl folosiți, pentru că acel limbaj îi va face pe cei din jur să sufere. Îi supărați. Dacă eventual nu faceți acești pași, deci acești pași nu îi facem până la jumătatea lunii, magicianul este în a 3-a săptămână și atunci Mercur este retrograd de pe 25 noiembrie și atunci înseamnă că aveți posibilitatea să rămâneți blocat într-o problemă controversată pe care o aveți în ultima vreme. Regina de săbii, tot voi, puterea. Aici este vorba de un egoism extraordinar de mare pentru unii dintre voi sau cei care trebuie să faceți dreptate în ceva, să vi se facă dreptate în ceva. Acum se va face dreptate. Are două fețe. De ce? Două înțelesuri, pentru că regina uneori este foarte critică și este ca cel mai bun avocat, semnezi contracte, dar cu leul aici este cineva tăios, ceva care se repetă. Aveți semnul infinitului
Și după câte se vede, aveți semnul infinitului și aici. Deci, ce vrea să-mi spună, să dăm un pic lumina, ce vrea să-mi spună este că se repetă ceva, va trebui să acorzi atenție la ceva la care se repetă sau poate nu-ți dai seama despre ce este vorba. E un fel de autoanaliză, să-i zicem. Autoanaliză 2 de cupe. Relația în care te afli, relația în care ai fost și ce greșeală ai făcut întotdeauna. Vrei un parteneriat semnat sau vrei ceva din inimă? Ce ar trebui să alegi? Deci voi clarifica aceste 2 cărți. 6 de bâte. Tu alegi succesul, e ca o afacere pentru tine. Deci pentru unii dintre voi căsătoria nu este căsătorie, este pur și simplu o afacere. E ca și cum îi spunem stă bine cu persoana respectivă. O veste bună în privința locului de muncă, poate, sau ar trebui să te înfrunți cu niște adversari până la sfârșitul lunii sau la sfârșitul lunii. Vei câștiga pentru că aveți un 6 de monede, iar aici din nou 4 de bâte și unii dintre voi posibil să cumpărați o mașină pentru că aveți carul. Cei care nu cumpără o mașină au de-a face cu o proprietate. Deci ceva se întâmplă aici. Împăratul. Vă place să dați ordine. 5 de bâte. O discuție aprinsă. Încă o dată fiți atenți la limbaj și un nou început în viața voastră. Aici este trezirea de fapt, dar aș vedea-o poate. Cei care ați mai avut o relație, aș vedea această carte, judecata, întoarcerea cuiva în viața voastră care a fost poate prima iubire sau a fost o relație din care încă nu ați ieșit, încă sunteți cu gândul acolo. Este bine să vizionați pe Astrovedic mișcarea lui Marte, pentru că vă va afecta. În plus a ieșit chiar împăratul, care este semnul berbecului. Wow, din start, inimă la inimă, o conversație, pentru că va trebui să clarifici niște lucruri. Aici este family issue, deci va trebui să rezolvi niște probleme, pentru că, de fapt, în momentul în care voi aveți o discuție sinceră, atunci luați o decizie. Și în momentul în care voi vă eliberați de o greutate, de ceva care, de fapt, știți că nu va merge pe viitor, atunci apare sufletul pereche. Foarte frumos. Ce avem aici pentru voi ca energie? Oh, deci a vrut să meargă și cealaltă carte. Să vedem aici. Asul de Gabriel și 7 de Mihail. Aici este un curs mult mai bun, valabil pentru tine. Ar trebui să revezi din nou toate detaliile, ce spuneam un pic mai înainte, să vedeți unde sunteți blocați, ce se întâmplă, pentru că se face aceeași greșeală. Iar aici Asul de Gabriel, aici este o oportunitate, inspirație, 8-ul acesta de bâte, este ceva extraordinar de frumos se va întâmpla în viața voastră. E un fel de a spune ceva la care chiar vă ia prin surprindere. Să vedem ce este. 7 de Ariel. Ai răbdare. Ai răbdare.
și va veni ceva extraordinar în viața ta, iar aici este justiția. Vedeți, voi ați avut aici două cărți. Aveți puterea, magicianul și justiția cu 8, cu semnul infinitului, mai bine zis. Deci, justiția va fi de partea voastră, se va echilibra, nu te da bătut pentru că ceva extraordinar de frumos va veni în viața ta și fii devotat lui Dumnezeu pentru că vei avea multe surprize. Mergem mai departe cu Gemeni. Ascendent, lună, soare în Gemeni. Ce avem pentru voi? Ce avem pentru Gemeni? Justiția, diavolul. Veți avea probleme în obținerea unor noi contracte. 4 de cupe, 9 de spade. Supărați pe comportamentul celor din jurul vostru și un sens de depresie, iar aici aveți pajul de bâte. Poate unii dintre voi aveți copii și sunteți supărați pe copii. Ceva se va manifesta aici care ar trebui să repare această relație. 5 de monede, poate sunt niște cheltuieli care au venit foarte repede și nu erați pregătit pentru că aveți cavalerul de săbii, iar aici aveți asul acesta de monede, regele de bâte. Doriți să aveți o viață conjugală, doriți să aveți un pic de timp pentru voi, sunteți obosiți, vă simțiți obosiți. 6 de monede, simt că este ceva care vine ca o primă, poate la locul de muncă, de la locul de muncă. Să vedem aici ce avem. În ce vi se face dreptate? Au căzut 2, 9 de cupe și 6 de bâte. Posibil să aveți un succes extraordinar la locul de muncă și să obțineți, de fapt, poziția care o meritați și la care ați râvnit sau v-ați dorit. Diavolul. Zece de spade și diavolul. Voi mai aduce încă o carte. E posibil ca cei care vă invidiază să conspire împotriva voastră, ceea ce este posibil. 7 de cupe sunt lucruri pe care îi induc, mai bine zis, în eroare pe alții. Deci nu este ceva clar și asta se știe. Dar încă o dată, 10-ul acela de spade poate fi și stresul vostru extraordinar de mare pe care îl aveți la locul de muncă, poate mai multe responsabilități. 4 de cupe, eremitul. Căutați o soluție în tot ceea ce faceți, analizați, mai bine zis, e posibil să obțineți proiecte noi pentru locul de muncă, pe care le veți finaliza cu ușurință, dar acest lucru îl faceți pentru că voi sunteți dedicați la ceea ce vreți să faceți. Cu alte cuvinte, începe să vă meargă foarte bine din a 3-a săptămână a lunii și mai ales a 3-a și a 4-a, chiar dacă aveți a 4-a, aici sunt gândurile voastre. Ceva care vă schimbă și sunt gândurile voastre. Vedeți, aici este o decizie pe care trebuie să o luați și să încercați să echilibrați, să-i zicem. În primul rând este cartea voastră, cartea Gemenilor, și vă spune să echilibrați într-un fel sau altul părerile celor cu care lucrați. Să încercați să mențineți o diplomație, să-i zicem. Nebunul. Și luați-vă această libertate de a o face, pentru că în sfârșit v-ați câștigat libertatea. Iar aici este și felul în care sunteți voi, felul de original al vostru. Deci credeți în ceva, într-o
Sunteți, de fapt, un idealist. Este bine să vă faceți timp pentru voi o lună aceasta sau săptămâna respectivă, pentru că asta va fi până la sfârșit. Da. Și veți beneficia de o primă, de un cadou. Pentru unii dintre voi poate fi un cadou de la partenerul de viață, dar pentru unii dintre voi poate fi o primă la locul de muncă. Ce avem în dragoste pentru voi? Iartă și învață și lasă deoparte trecutul, pentru că nu ai ce să faci cu el. Iar aici, pentru unii dintre voi, cei care nu aveți o viață amoroasă sau încercați să reveniți în relația propriu-zisă, ar trebui să încercați din nou. Aici este și separare, adică posibil să fii la o depărtare de partenerul tău și faptul că ești la o depărtare posibil să te apropie mai mult. Și acesta este un lucru benefic. Care este energia generală pentru voi? Energia generală. Să ai încredere în tine și din nou ți-a venit nebunul, cu alte cuvinte. Deci crede în tine pentru că aici este bucuria vieții tale. Și mai ales cei care aveți ca pet un câine, vă veți bucura enorm de mult. Este energia nevinovată a unui animal care vă iubește necondiționat. Nine of Gabriel. Fii determinat, mergi înainte, nu poate să te oprească absolut nimeni. Deci, poate că uneori ce este în jurul tău nu te lasă să mergi înainte, dar în momentul în care ți-ai pus ceva în cap și încerci să mergi înainte, nu te lăsa bătut. Mergem mai departe la Rac. Ce avem pentru ascendent, lună, soare în Rac? Să vedem ce avem pentru voi. Steaua, Cavalerul de săbii, foarte tăioși, Puterea și 7 de spade. Cine fură pe cine cu 7-le acesta de spade? Haideți să vedem acum. Și aici avem judecata. Ceva care se reîntoarce în viața ta, deci fii înțelept pentru a înțelege mesajul. Asul de bâte este ceva nou, veți manifesta ceva nou, aveți o teamă că poate nu puteți să o faceți, dar 8-ul acesta de spade vă spune că aveți toate posibilitățile, aveți cum să vă dezlegați. Și asul de monede pentru unii dintre voi, posibil să căutați un loc de muncă sau chiar să luați niște decizii importante în privința carierei voastre. Poate chiar, într-adevăr, doriți să vă schimbați jobul. Ce avem aici cu steaua? Și ce deține acest secret este, de fapt, cartea vărsătorului. Cinci de monede, 5 de cupe. Doriți să faceți o schimbare, dar nu aveți banii respectivi sau să cheltuiți pentru ceva. Ce vrea să-mi spună ibisul? Am o senzație că este un secret aici. Roata! Turnul!
Regele de cupe. Eu spun că e posibil să faceți o afacere dintr-o proprietate și veți câștiga, spre marea voastră surpriză, veți câștiga ceva. Dar, pentru că și acest rege este energia voastră, poate fi de fapt și câștigarea unei proprietăți. Sau poate unii dintre voi obțineți niște beneficii din tranzacții imobiliare, pentru că turnul are de-a face cu Marte. Și aici este câștigul. Acolo unde știați că ați făcut niște cheltuieli și de fapt nu au venit resursele respective sau beneficiile, acum le veți avea și foarte repede. Cavalerul de săbii. Ei bine, acest cavaler îți spune să acționezi în ceva, dar vedeți voi, acest 4 de cupe este ceva la care tu simți. Și aici îți spune din start presupunerile, ceea ce presupui tu de fapt, nu este tocmai ceea ce se vede aici, pentru că aici este un adevăr. E o experiență poate care nu-ți place, dar de fapt îți spune niște lucruri pe față, iar cavalerul acela de săbii, posibil în același moment să fie poate și popularitatea ta pe care o câștigi de pe site-urile sociale. Puterea și îndrăgostiții, cartea gemelilor. Cei care sunteți asociați cu politica, să știți că veți avea multe conflicte interne pentru a reuși să luați locul. Și ar trebui să fiți atenți la cineva care de fapt poartă două măști. 7 de spade. 10 de spade. 9 de cupe. Dorința voastră este de a ajunge undeva un anumit scop, dar vedeți voi 7 de spade și 10 de spade, cineva vă fure aceste vise pe care voi le aveți. Deci voi vă bazați pe emoție, pe lună. Va trebui să vă bazați pe ceva concret, real, cu mintea limpede. Iar aici aveți un 3 de cupe, posibil să vă ajute cineva, dar regina de săbii, regele de săbie și cineva legat de politică poate și hierofantul, deci regina, regele de săbii, diavolul și hierofantul, ca instituție, comunitate, ceva care vi se ascunde și nu vă așteptați. Exact în momentul în care voi vă așteptați că veți fi susținuți, va fi tocmai inversul. Deci, ar trebui să evitați excesul de încredere cu oricine ar fi. Fie că ești politician, fie că ești pur și simplu un cetățean de rând, ar trebui să știi că nu trebuie să ai încredere în toată lumea, în exces, cu alte cuvinte. Ce aveți în dragoste aici pentru voi? Finanțe și carieră. Deci, voi nu sunteți axați pe dragoste în momentul acesta. Aici vi se spune să vă iubiți pe voi mai întâi de toate și cu siguranță vor veni niște posibilități extraordinare de a face bani. Deci, mare grijă la felul în care voi aveți grijă de voi, pentru că cineva aici încearcă să vă submineze. Ca energie generală aveți 4 de vară. Aici vi se spune să nu, e un fel să vi se distrage atenția de la ceva la care de fapt voi singur veți aduce magia și oportunitatea în viața voastră, pentru că nu mai aveți încredere. Ce ar trebui să știți și ce ar trebui să faceți?
The Hermit. Să vă găsiți un mentor, să plecați din viața socială, să vă luați de fapt un angajament față de Dumnezeu, voi în fața lui Dumnezeu, și atunci totul se repară. Mergem mai departe la Leu. Ce avem pentru ascendent, lună, soare în Leu? Ascendent, lună, soare în Leu. Cad foarte multe cărți și nu vreau să le iau pe toate pentru că vreau să facem 4 cărți, deci tot au căzut cărțile. Avem Regina de monede, avem 5 de bute, Asul de monede și Moartea. Iar aici avem 8 de bute. 8 de bute, 9 de cupe. Cel puțin o dorință se va îndeplini în această lună. Avem și Pajul de monede și Cartea lumii, care este de fapt Saturn, karmă. Deci, vi se împlinește o dorință. Ați făcut un lucru bun și vi se îndeplinește cel puțin o dorință. Iar aici 7 de spade, plecați din ceva urât, plecați din ceva care ați fost dezamăgit. Acum totul este de bun augur. Chiar dacă avem aici Cartea morții. Cartea morții înseamnă sfârșitul la ceva care nu a mai mers și este o poartă nouă, o ușă nouă către ceva nou. Să vedem aici ce avem pentru voi. Regina de monede, din nou Moartea. Deci, e posibil să aveți fie o relație cu un scorpion, ascendent lună soare în scorpion, fie sunteți asociați cu ceva care este ascuns sau are de-a face cu o acțiune în care scoateți bani prin care nu se văd. Deci, poate sunt contracte noi, poate este ceva la care pur și simplu nu se vede, dar cu siguranță Moartea lucrează în așa fel încât să nu existe niciun tip de probleme, de obstacole, pentru că închide și deschide cu totul altceva. 9 de monede, vedeți? Sau poate că moșteniți acest 9 de monede. Eu aș spune că Moartea aici, poate uneori sunteți îngrijorați de dușmanii ascunși, dar o gândire pozitivă îi va elimina, pentru că asta înseamnă că mintea ta va fi preocupată cu gânduri negativiste și nu își are rostul. 5 de bute, Asul de bute și Pajul de cupe. Să nu aveți încredere în cineva în care vă dă sentimentul că vă place, că sunteți plăcut, pentru că nu este tocmai ceea ce credeți. Aici este un concurs, să zicem. Voi trebuie să credeți în voi și în momentul în care veți căuta un loc de muncă, să știți că cei care nu aveți un loc de muncă, luna aceasta din a doua săptămână, veți avea un loc de muncă. Poate că nu este tocmai ceea ce vă doriți, dar vă sfătuiesc să veniți pe cursul Mahalakshmi, unde aveți remedii în care puteți într-adevăr să beneficiați de ceva. E un fel de a spune, voi sunteți cei care vă rugați și puneți energia respectivă, dar remediile pe care le dau cu siguranță vor merge. Asul de monede este același as, deci veți avea un loc de muncă bine plătit. Întotdeauna să știți să formulați către univers
ce doriți, nu pur și simplu vreau un job, ci vreau un job și încep să spui cu programul până la cu șefi buni și colegi buni care nu întotdeauna se potrivesc, dar faci o încercare și poate că într-adevăr se produce acolo sus o minune pentru tine. Justiția. Deci au sărit cărțile de la început, am încercat să le las așa cum sunt, dar până la urmă ele au sărit non-stop. Aveți lumea, justiția. Pentru unii dintre voi poate plecați din ceva, ori vă despărțiți. 3 de bâte. Nu vă bazați pe planurile făcute de acasă, pentru că nu va fi. Va fi cu totul altceva. Este un alt tip de energie. Dar dacă este să transmiteți mai departe ceva oamenilor din jurul vostru, dacă lucrați, știu eu, pe o rețea socială, toată lumea va fi atrasă de ceea ce le spuneți și este benefic atât pentru tine cât și pentru ceilalți. Dar cu siguranță 3-ul acesta de bâte poate fi ceva la care te-ai gândit meticulos să-l faci, fie este o călătorie, fie un plan de acțiune care de fapt nu va fi la exact așa cum ți-ai propus tu. De aceea ți se spune să ai răbdare și că de fapt acele probleme s-au ivit pentru că tu trebuie să mergi pe alt drum. Treiul acesta de bâte, 3 de cupe, 9 de cupe. Vi se schimbă ceva prin dorința pe care o aveți. Foarte interesant. 9 de cupe, 10 de spade, chiar dacă ați simțit că totul s-a terminat, de fapt vi se împlinește o dorință. Și încă o dată fiți foarte atenți la dorințele pe care vi le puneți. Iar pentru unii dintre voi, 3-ul acesta de cupe, poate mergeți la o petrecere cu rudele apropiate, pentru că aveți 10 de monede și este de fapt cartea familiei sau moștenirei de familii. În dragoste, retreat. E un fel de a spune să te deconectezi de lume pentru a vedea dacă relația voastră merge. Aici aveți o decepție, deci cineva poartă o mască falsă în această relație și va trebui să vezi ce se întâmplă, dar sfârșitul acestei relații duce la cineva care de fapt este sufletul vostru pereche. E posibil ca voi să fi întâlnit persoana respectivă, dar să nu vă dați seama că de fapt este persoana care trebuia să vină în viața voastră. Ce avem aici ca energie? Totul ia o întorsătură extraordinară, deci aici este într-adevăr un noroc neașteptat. Poate unii dintre voi călătoriți în străinătate, poate unii dintre voi vă cumpărați o mașină, dar aici toate obstacolele și întârzierile au luat sfârșit. Succes! Mergem mai departe la Fecioară. Ascendent, lună, soare, Fecioară. Să vedem ce avem aici pentru voi. Pajul de monede. Aici am senzația că veți găsi noi oportunități de a câștiga bani. 7 de spade, 8 de bâte și luna.
Ei bine, șaptele ăsta de spade vom vedea aici, pentru că aici posibil să fie adversarii ostili față de voi. Iar aici aveți 8 de cupe. Ia să vedem despre ce este vorba, din ce plecați. Cavalerul de săbii, 10 de monede, 4 de cupe. Vă dați o datorie. În sfârșit, vă stabiliți financiar. Vă dați o datorie aici. Deci, posibil să vă bucure acest lucru, că veți plăti o datorie. Să vedem acum ce avem aici pentru voi. Pajul acesta de monede, ce vrea să ne spună. Împăratul, deveniți lideri și posibil să primiți niște fonduri care au fost blocate undeva, pentru că aveți pașul de monede și împăratul este de fapt cineva care a blocat ceva. Dar în același timp sunt șanse să câștigați bani prin noi căi. Este un fel de a se deschide ceva în fața voastră. Ce avem aici cu șaptele acesta de spade? Wow! Avem împăratul și avem și împărăteasa. Deci, eu spun că veți corecta foarte multe greșeli din trecut, veți merge mai departe. Împărăteasa este super pozitivă aici și că adversarii, chiar dacă devin un pic proeminent, să zicem, în viața voastră, faptul că voi ignorați și sunteți la titlul de împărăteasă, atunci indignarea lor este mult mai mare. Este calea succesului. În această cale a succesului se vor vedea adevărații prieteni, se vor vedea dușmanii, adversarii. Îndrăgostiții. Calea pe care tu trebuie să o iei și mulți dintre voi sunteți apropiați de Dumnezeu. Fidelitate în responsabilitățile pe care le aveți. 8 de bâte. Patru de spade, regele de spade, să aveți grijă de sănătatea voastră. Și o claritate bună în exprimare ar fi binevenită. Iar aici posibil chiar să existe niște probleme de sănătate din cauza călătoriilor în ultima perioadă a acestei luni, deci a 3-a și a 4-a săptămână. Luna de obicei ne aduce probleme cu stomacul. Haideți să vedem aici ce vrea să le spună luna, pentru că aveți cartea geamănului care are de fapt 2 poziții, iar aici luna 7 de bâte. Să fiți întotdeauna pregătiți în fața dușmanilor, pentru că aici vor crește dușmanii. Aici îți spune de fapt, vedeți voi în această imagine aveți un câine și aveți un lup. Câinele poate fi dresat atât timp cât tu poți și ai capacitatea să stai lângă un animal și să ai grijă de acel animal. În momentul în care acel animal începe să fie singur, se va transforma în ceva mai rău. Deci ceea ce vrea să spună este să ai grijă în jurul tău care sunt adversarii tăi, ce trebuie să faci pentru a nu avea pierderi. Cinci de spade și echilibru. Iar aici pajul de spade. Deci, împotriva universului, să zicem, mulți ar vrea ca tu să pierzi ceva de aici, dar spre marea lor surprindere îl ai pe Arhanghelul Mihail cu tine și tu devii iritabil atunci când spui adevărul. Pajul de spade, niște noutăți care ajung la tine,
care pe tine nu te afectează, dar judecata este de fapt o plată, ceva care trebuia să se întâmple. Aveți roata și turnul. În sfârșit, vine în favoarea voastră. Aici, cu regele acesta, vi se face o dreptate. Este un adevăr la suprafață. Să vedem ce avem în dragoste pentru voi. Deci veți avea multe oportunități de a corecta tot ceea ce a fost în viața voastră. Ce avem aici? Finanțe și carieră și fii optimist în viața ta de dragoste. Am senzația că a fost foarte, foarte mult de lucru și de aceea poate sunteți stresați. Dar se va termina ceva aici. Cu siguranță va fi ceva care se va clarifica și parcă vă ușurează viața. Să vedem aici. Ce avem aici pentru voi? Care este energia acestei luni? Asul de Gabriel. Aici este o oportunitate, inspirație, ceva extraordinar de frumos ce vine în viața voastră și este acea întrebare pe care vă oare e adevărat ce a venit acum? Oare chiar e ceea ce îmi doream eu mai mult? Asta este de fapt. 9 de Ariel. Deci, după o muncă asiduă, cu siguranță veți avea un mare succes și iubiți lucrurile frumoase pe care le faceți în folosul altora. Deci, pentru unii dintre voi să știți că veți avea o mare surpriză de a vi se îndeplini dorințele care nu v-ați așteptat. Iar aici vi se spune că este ceva pozitiv, o experiență emoțională nouă, ceva la care vă împlinește și emoțional, poate romantic pentru unii dintre voi, apare cineva în viața voastră și este cineva la care v-ați dorit. Cei care sunteți deja într-o relație, în noiembrie, relația va avea o însemnătate mai puternică. Vă leagă ceva extraordinar de frumos. Și mergem mai departe la balanță. Ascendent, lună, soare în balanță. Să vedem ce avem pentru voi. Ce avem pentru balanță? Doi de monede, 8 de monede, diavolul și prințesa de bâte, Uroboros. Deci, asta este cartea voastră în primul rând. Ce avem aici? 7 de bâte. În ce învingeți aici? 8 de spade, prințesa de săbii, este energia voastră. Aici aveți un succes. Vom vedea succesul respectiv, despre ce este vorba. 2 de monede. Aveți echilibrul. 4 de cupe. Roata. Un noroc extraordinar. Aici am senzația că obții brusc o poziție înaltă. Cei care aveți afacerea voastră, e posibil să faceți un profit mare aici. Să vedem despre ce este vorba. 8 de monede, 8 de spade, 2 de cupe și cavalerul de săbii, 8 de bâte.
Cineva care are de-a face cu import-export, pentru că aveți 8 de bâte, călătorii, ceva care ține de câștiguri care vin și din afară, dar poate fi și de pe transport, pentru că aveți cavalerul de săbii și 8 de bâte. Dar cu siguranță este un profit extraordinar de bun și șansa majorării salariului și o propunere care vine de fapt de la șeful tău, pentru că ai aici doiul acesta de cupe. Aici nu este numai față de relație conjugală, aici aș vedea cu 8-ul acela de spade să te ții departe de niște relații extraconjugale. În momentul în care voi aveți încredere, voi să știți că totul este posibil. Diavolul, 3 de monede, lumea. Deci, încă o dată, aveți de-a face cu import-export, aveți de-a face cu cineva care poate v-a blocat munca fără niciun motiv, simplu fapt că aveți reușite. Și am senzația că cineva încearcă să vă schimbe identitatea sau încearcă să vă murdărească, să zicem, identitatea voastră. Prințesa de bâte, regina de bâte, perfect. Deci, cu siguranță, rivalii nu au nicio putere aici, dar vor încerca. Deci, vor încerca. Este o poziție foarte bună pentru voi, mai ales în a 4-a săptămână. Carul, puteți cumpăra o mașină sau poate că sunteți dispuși să cumpărați lucruri scumpe. Dar este extrem de favorabil acea perioadă pentru afacerile voastre în orice doriți voi să faceți în viața voastră. Afacere înseamnă chiar să vinzi ceva, chiar să nu vinzi ceva. Deci, cei care sunteți acasă și comentariile de genul suntem pensionari, atunci înseamnă că ceea ce vei face în săptămâna respectivă îți va place, îți va face o mare plăcere. Poate ajuți pe cineva, poate că le dai o lecție altora. Nu neapărat să faci afaceri. Dar cu siguranță unii dintre voi veți avea multe propuneri de un job. Ce avem aici în dragoste pentru voi? Au picat o multitudine, deci finanțe și carieră. Pe voi, în primul rând, vă preocupă finanțele și cariera. În momentul acesta, playfulness. Da. Aici din nou, capturați parcă ceva și atrageți chiar pe cineva în viața voastră. Încă o dată, fiți atenți la relațiile extraconjugale. Și e posibil să atrageți ceva care este total diferit de cultura voastră. Ce avem aici pentru voi? Care este energia voastră pentru această lună nouă de primăvară? Aici este bine să-ți protejezi munca, serviciul, norocul tău, să fii pregătit sub orice formă de posibilitatea ca rivalii tăi să atace. Știi cum să faci față acestui lucru. În momentul în care tu ești matur, devotat și știi despre ce este vorba, atunci totul se poate rezolva. În viața romantică este bine
să ai încredere în partenerul tău și este genul acela de natură suspectă. Atât tu cât și persoana cealaltă ar trebui să eliminați aceste lucruri din viața voastră, pentru că în momentul în care sunteți deja într-o relație, relația respectivă duce de fapt la încredere și respect unul față de celălalt. Cu siguranță vei da la rândul tău sfaturi foarte bune și cei care intrați în, știu eu, în planuri creative sau cultural-artistice, veți avea o reușită extraordinară, mai ales cei care sunteți actori. Foarte frumoasă energia. Mergem mai departe la Scorpion. Ascendent, lună, soare în Scorpion. Să vedem ce avem pentru voi. Mai întâi de toate vă spune să analizați. Ia să vedem ce avem aici pentru voi. Sau poate unii dintre voi să vă concentrați pe educație sau pe educația copiilor voștri. Ce avem aici pentru voi? A picat o carte și este Regele de monede, Spânzuratul, Roata. Să vedem ce întorsătură frumoasă aveți aici și 4 de cupe. Iar aici avem 9 de bâte. Voi și 9 de bâte. Aici va trebui să scoateți niște blocaje din viața voastră, ceva la care de fapt știați de aceste probleme, deci nu este prima dată, voi deja le știți aceste lucruri. Iar aici vi se spune în același timp să nu vă ascundeți gândurile de prietenii voștri apropiați, cred. Ce avem aici? Regele de monede. Regele de cupe, 2 de spade, 6 de spade. Cei care obțineți parcă niște beneficii monetare, atunci înseamnă că va trebui să faceți ceva în practică. 6 de spade. Cei care aplicați pentru o viză sau poate un loc de muncă în exterior, să știți că este din nou favorabil pentru voi și e posibil chiar să vă mutați. Cei care nu vă mutați, aici înseamnă că faceți un tranzit de la un birou la celălalt, pentru că asta are de face 6 acesta de spade. Obțineți într-adevăr un succes și acest succes de fapt depinde de voi, pentru că, vedeți voi, 2-ul ăsta de spade vă spune să știți să alegeți. Și întotdeauna vi se spune să nu alegeți emoțional. Spânzuratul, 10 de spade și asul de cupe. Deci am senzația să înțeleg că unii dintre voi care aveți copii, poate nu sunteți mulțumiți de rezultatele lor, dar trebuie să știți un singur lucru: iubirea este necondiționată. Roata, luna și regele de monede. Luna de obicei aduce de fapt cheltuieli, pentru că îți dorești ceva. Și roata aceea, oricât ai câștigat tu de bine, înseamnă că vei face niște cheltuieli. Atunci când este vorba de sănătatea ta, înseamnă că vei face și cheltuieli pe medicamente pentru a fi împământat, asta în picioare. Asta vrea să spună. Iar oamenii care fac afaceri imobiliare, să știți că veți face bani, dar nu faceți investiții mari. 7 de bâte. Întotdeauna să aveți ceva care să aveți un fel de bază materială. 4 de cupe,
6 de bâte, o oportunitate care vine cu steaua și succesul pe care îl veți avea la sfârșitul acestei luni. Aici sunt niște beneficii excelente. Și atunci când vorbim de ceea ce vă luați de fapt ca o bază materială, pentru unii dintre voi poate aveți o asigurare sau poate chiar câștigați din asigurări. Nebunul. Nebunul va aduce, de fapt, vindecarea voastră personală. Este un rezultat care l-ați așteptat de mult în viața voastră sau este chiar un loc de muncă care vi se propune. Poate că este într-adevăr un risc pentru voi. În schimb, vă simțiți liber acolo unde sunteți. 6 de monede. Nu este tocmai la ceea ce vă așteptați, dar vă simțiți bine. Și intuiția vă spune să mergeți acolo pentru că aveți Marea Preoteasă și aveți acest talent al intuiției și știți deja. Ce avem aici pentru cei care sunt interesați în dragoste? Free yourself. Ia uitați-vă. Free yourself. Este timpul să-ți iei înapoi controlul în viața ta? Eu zic că este timpul. Să vedem atunci care este de fapt energia acestei luni. Care este de fapt energia acestei luni? Pace, 13, numărul 13, îți spune de fapt să lași deoparte trecutul și lasă totul în mâna lui Dumnezeu, ceea ce nu poți să faci. Este ceva extraordinar ce vine pe viitor. Aici sunt noi începuturi. Începeți o nouă viață. Aici găsiți un fel nou de a vă exprima. Deci, uitați-vă în urmă, pur și simplu să analizați trecutul, învățați din trecut, încercați să nu mai faceți greșelile pe care le-ați făcut, lăsați trecutul unde este acolo, unde este locul și mergeți înainte, pentru că vi se promite ceva extraordinar de frumos. Și e posibil să fie la o schimbare de lună, de la jumătatea acestei luni. Mergem mai departe la Săgetător. Ascendent, lună, soare în Săgetător. Să vedem ce avem pentru voi. Ce avem pentru Săgetător? Niște cheltuieli neprevăzute. Poate chiar sunt în prima săptămână. Aici avem un 8 de bâte, 2 de bâte, 7 de cupe. Deci cam aceeași situație o aveți în prima săptămână și în ultima săptămână. Pajul de săbii, 9 de monede. Vă îngrijorează puțin starea financiară, dar veți trece cu brio aici, pentru că aveți 6 de spade, 9 de monede. Sau poate chiar vă trebuie o sumă bună pentru a face ceva, poate un scop anume. Aici aveți steaua, oportunitate și moartea, ceva care se schimbă. Dar în combinație cu 7-le acesta de cupe, e ceva la care ar trebui să vă păziți. De ce? 7 de cupe este dorința voastră și posibil unii dintre voi să vă împrumutați de o sumă mare de bani care va deveni de fapt o greutate enormă în viața voastră.
Deci, voi sunteți cei care veți decide. Cinci de monede. O oportunitate care vi se oferă. Posibil pentru unii dintre voi o creștere a unui salariu sau poate chiar un job nou. E ceva la care ați aderat. 8 de bute, 7 de monede. Poate că nu este ceea ce v-ați dorit cu adevărat, dar 7 de monede înseamnă că e o satisfacere financiară. Și în primul rând, cei care lucrați în privat sau lucrați ceva legat de media sau poate chiar călătorii, veți face bani. Doi de bâte, 5 de săbii, regele de cupe. Pot fi făcute acuzații false împotriva voastră, deci feriți-vă de dispute, certuri, mai bine zis, să nu abuzați de drepturile pe care le aveți, pentru că acest rege de cupe vă spune că vă știți poziția, dar cineva va veni să facă o reclamație împotriva voastră. Șapte de cupe, ceea ce vorbeam exact la început, 10 de cupe, echilibru, posibil unii dintre voi să doriți să vă faceți familia, casa dorită. Echilibru vă spune să așteptați puțin. Pentru că aici trebuie să aflați ceva. Vedeți, aveți și aici pajul de săbii, aici aveți pajul de săbii. Așteptați niște informații, după care veți merge mai departe, să vedeți despre ce este vorba. Vreau să clarific acest paj, 2 de săbii, 6 de săbii. Pentru unii dintre voi posibil să fie o mutare, o relocare. Fie este relocare a unui loc de muncă, fie este relocare într-un anumit oraș, poate chiar țară. Și acest lucru vă va aduce succes. Și aici vă spune să țineți la ce este al vostru și să încercați pur și simplu să nu mergeți sau să nu vă îndatorați în ceva în care posibil să nu puteți să dați acea datorie foarte repede. Sau mai bine zis, vă îngreunează. În dragoste, pentru cei care sunteți interesați, o discuție serioasă, poate, cu partenerul, cei care aveți un partener, și în momentul în care decideți cu adevărat ce doriți, înseamnă că va intra cineva în viața voastră. Care este energia generală? Deci, cei care aveți un partener, va trebui să aveți o discuție serioasă pentru a clarifica niște lucruri și ceea ce se întrevede aici este poate concluzia că nu veți fi împreună. Dar în momentul în care clarificați și decideți că vreți să trăiți, să fiți fericiți și să schimbați ceva, atunci este bine să atrageți acea energie și întotdeauna învățați să formulați ceea ce doriți. Nu vei spune vreau pe cineva nou. Nu, vreau cineva și spui toate calitățile pe care tu le vrei. Un loc de muncă de-l vrei, la fel vei spune. Care este energia? The Chariot! Deci, determinare și controlul tău. Aici vei înainta în carieră și, bineînțeles, vei fi recunoscut pentru succesul pe care l-ai în carieră. Poate
în viața personală nu este tocmai ce te aștepți, dar în carieră vei excela și vei avea un succes extraordinar. Iar aici avem un 7 de Mihail care îți spune să lucrezi cu altcineva, să vezi toate detaliile și să încerci să alegi, de fapt, drumul care trebuie. Mergem mai departe la Capricorn. Ascendent, lună, soare în Capricorn. Să vedem ce avem aici pentru voi. S-au întors cărțile, deci avem aici o oportunitate care vine pentru voi. Șase de monede, superb. Diavolul. Diavolul este energia voastră, ați apărut în etalarea voastră, deci nu vă speriați. Și 5 de bâte, aici deveniți nervoși și ar trebui într-adevăr să vă abțineți, pentru că nu este tocmai ceva bun, mai ales pentru voi. Regina de bâte, foarte activ. Deci primele 2 săptămâni veți excela pur și simplu. Veți avea niște rezultate extraordinare. Steaua. 2 de săbii. Poate că într-adevăr consultați sau vă consultați cu cineva. Vă trebuie o exprimare deschisă. Fiți foarte atenți la tipul de exprimare pe care o aveți, pentru că e un adevăr și uneori supără acel adevăr. Deci fie că este la locul de muncă, colegii, fie în viața de zi cu zi, poate scap de niște dispute în familie, dar cu siguranță la muncă sau cei din împrejurimi. Așa că mai bine reții sau mai bine zis nu discuta unele lucruri care pot duce la certuri. 6 de monede. Aici vă prinde foarte bine. Deci, dacă cineva vă datorează bani, dacă au fost blocați bani undeva, dacă nu a mers o afacere, ei bine să știți că este o săptămână prosperă. Diavolul. Și cu siguranță aici veți avea niște oportunități extraordinare în carieră. Șapte de spade. Și eremitul. Obstacole. Posibil cei care doresc să călătorească sau ceva la care voi nu aveți o experiență și atunci fie sunteți înșelați, fie sunteți mințiți. Deci aici nu este ceva favorabil pentru că voi nu aveți știință de ceva. Încă ceva este, fiți atenți la o emoție excesivă sau chiar lăcomie. Pentru că 7 acela de spade vă furați căciula singuri dacă faceți afaceri comerciale. Aici vă spune să căutați într-un fel, să vă exprimați, să fiți deschiși și în momentul în care găsiți o modalitate prin care să puteți să faceți un comerț cinstit, atunci. Pentru că numai așa vă recompensați aici toate pierderile pe care le-ați avut înainte și nu e cazul să mergeți să luați ceva mai mult. Vedeți, aici este succesul propriu-zis. 7 acesta de spade, fiți foarte atenți. Dacă nu sunteți prinși că vindeți mai scump, asta este treaba voastră și câștigul și profitul vostru. Dar analizați înainte de a face lucrul acesta. Și întotdeauna să aveți grijă
cum conduceți. 5 de bâte. Nebunul. Din start îți spune să nu te cerți cu nimeni, să nu ai niciun fel de divergențe, fie că sunt la muncă, fie cu copiii tăi, nebunul aici poate reprezenta copilul tău, fie chiar dacă lucrezi în domeniul educației. Deci te vei confrunta cu niște probleme care nu ar trebui să le ai. Și pajul de săbii, informație, lună. Încă o dată, tu poți să faci o afacere aici care să-ți aducă mai mult profit, dar în același timp poți fi mințit, pentru că ai luna și pajul de săbii. Ești foarte activă, 8 de bâte, posibil să lucrezi chiar online. Ia uitați-vă încă o dată aici, aveți 7 de săbii. Deci este ca și cum ai fi furat pe față, dar nu-ți dai seama. Deci mare atenție la aceste energii. Iar aici, încă o dată, călătoriile. Pentru că aveți 8 de bâte, călătoriile bruște vă vor aduce pierderi financiare. Asta înseamnă că voi trebuie să atrageți numai energia bună, bineînțeles gândiți pozitiv și să încercați să nu vă luptați cu nimeni pentru că nu-și are rostul. Aici sunt oportunități promițătoare în cariera voastră, în viața voastră și atunci ar fi cazul să dați la o parte ce nu este pentru voi. Ce avem în dragoste pentru cei care sunteți interesați? Reconciliere. Cineva din trecut sau poate cineva dintr-o viață anterioară se întoarce acum pentru voi. Și unii dintre voi poate chiar va deveni o relație serioasă. Care este energia acestei luni pentru voi? Deci, iarăși m-a atras cartea lunii. Lunii aici este un fel de țipete și urlete, nervi. Și m-a atras din nou. Asta este la emoție. Deci, aveți grijă emoțiile. Emoție excesivă. Cinci de primăvară. Deci, posibil pentru unii dintre voi să vină foarte multe lucruri din toate direcțiile. Este asemănător cu cinciul acesta de bâte. Dar în același timp, este ambiția voastră de a reuși, de a face ceva, de a vă elibera din ceva. Poate că uneori există obstacole pentru a vă da de înțeles că trebuie să treceți prin acele obstacole și a vă face un plan de acțiune și a merge către ceva nou, de a lupta în continuare pentru țelul vostru, scopul vostru. Mergem mai departe cu Vărsător. Ascendent, lună, soare în Vărsător. Să vedem ce avem pentru Vărsător. Ce avem pentru Vărsător? Un adevăr iese la realitate. Nebunul. 7 de bâte. Unii dintre voi posibil să aveți niște probleme legale, juridice.
și diavolul. Exact asta am spus acum. Pentru că se combină cu acest as de săbii. Iar aici aveți spânzuratul. Este ca și cum nu v-ați așteptat la ceea ce este. 10 de bâte, 5 de monede, 3 de bâte, 6 de spade. V-ați făcut alte planuri și au ieșit altfel planurile. Ce avem aici pentru voi? Asul de săbii. În primul rând este un început foarte bun de lună, prima săptămână. Aici este creativitate, ceva nou la care vrei să lucrezi, judecata, judgment, aici îți aduce de fapt un talent pe care l-ai. 10 de spade, dar care în același timp îți dă nesiguranță. Nebunul. Regina de cupe, 5 de spade. Fii foarte atent la ce tip de tranzacție financiară vei face, pentru că aici există șansa unei pierderi financiare. Oricât ai câștiga și începi săptămâna bine, ieși din ceva care ți-a ocupat foarte mult timp, aici este de fapt o pierdere. Deci, mare atenție, partenerii de afacere, mare atenție, de fapt, în ce vrei să investești. Pajul de bâte. Deci, nu fi neglijent în privința asta. Iar dacă eventual este ceva care s-a blocat, va trebui să reiei problema respectivă pentru a vedea de ce și care este cursul problemei. 7 de bâte, 10 de bâte și cavalerul de săbii. Pentru unii dintre voi care aveți proprietăți, posibil să vindeți foarte repede ceva. Și aici este și un sentiment de fericire. Este, în ciuda presiunilor pe care le ai la locul de muncă, aici este ceva care se termină rapid. Diavolul. Cavalerul de monede și pajul de monede. Posibil pentru unii dintre voi să fi dat bani cu împrumut și abia acum așteptați ca bănuții respectivi să vină. Au întârziat cam mult, dar vor veni. Plus, vreți să investiți în ceva, magicianul. Poate este ceva ocult, ceva la care să vă aducă poate un profit, dar o văd cam pe latura artistică, nu văd ceva la care să într-adevăr să iasă acel profit. De ce? Pentru că este legat de acest spânzurat aici. E ceva la care voi, poate unii dintre voi, încercați să faceți o investiție, dar nu știți despre ce este vorba și calitatea produsului, poate, sau în ceea ce puneți. Va trebui să căutați mai multe informații cu asul acesta. Aici aveți un cavaler de cupe și asul. Vedeți? Și aici aveți pe invers. Planurile cad. Deci vă trebuie informație. Echilibru este Arhanghelul Mihail sau Cartea Săgetătorului. Sau poate te sfătuiești cu un săgetător. Dar aici îți spune din start că dominația ta scade și că planurile sunt, de fapt, nu sunt puse în aplicare și că nu vă așteptați, dar parcă vine pentru a vă salva din ceva. Deci poate voi v-ați făcut niște planuri, dar vedeți, voi 10 ăsta de cupe vă spune că în sfârșit aveți timp pentru familia voastră. Poate că acel ceva care voi doreați să investiți sau să vă preocupați mai mult sau poate chiar este un hobby, de fapt, chiar dacă
planul acela nu lucrează, de fapt va aduce într-o viață mai fericită în familie. Cei care, bineînțeles, aveți dar vi se spune să vă eliberați din ceva. Am senzația că trebuie să vă eliberați din ceva, să fiți fericiți. Free yourself. Este timpul să preiei din nou controlul în viața ta. O nouă dragoste. Pentru unii dintre voi poate fi un nou hobby, dar în același timp poate fi uniunea voastră în familie, poate fi ceva la care ți-a lipsit toată ziua. E ceva la care ți se atrage atenția. Iar pentru cei care nu aveți pe nimeni în viața voastră, vine cineva în viața voastră. Care este energia generală? Magicianul. Puteți manifesta orice. Orice. Și din start veți avea succes. Two of Rafael. Două inimi care sunt dedicate să creeze ceva frumos. Deci, îți spune din start să crezi în acea relație, în ceea ce aveți. Să mai dai o șansă, pentru că există. Pentru unii poate fi ceva total nou. Mergem mai departe la pești. Ascendent, lună, soare în pești. Haideți să vedem ce avem aici. Pentru voi. Ce avem pentru voi? Regina de monede. Financiar veți sta foarte bine luna aceasta. 5 de bâte. Aici e posibil să aveți o ceartă cu prietenii sau cineva cunoscut. Șase de monede. Cu siguranță financiar veți fi foarte bine luna aceasta. Se vor rezolva. Vom vedea acum clarificarea. Aici sunt niște beneficii extraordinar de bune. Și posibil chiar din proprietăți, pentru că aveți semnul pământului în continuu aici. Sunteți susținuți de parteneri, cei care aveți. Să vedem ce avem aici cu regina de monede. Regina de săbii. Foarte activi în profesie. Poate unii dintre voi încercați să faceți niște studii superioare. Aici este concentrarea memoriei, dar poate fi în același timp și semnarea unor documente. Și posibil regina de spade, cineva care critică mult. Fie ești criticat, criticată, fie tu critici. Asul și nebunul. Aici ar spune că vă luați un risc în a începe ceva nou, dar am senzația că intuiția vă spune că veți câștiga. Aici aveți un noroc mare de tot și toate problemele voastre de la locul de muncă vor fi rezolvate. Cinci de bâte. Regele de săbii. Regele acesta de săbii poate fi energia unei balanțe prin a fi diplomat cu ceilalți. Dar în același timp îți spune să fii atent și la noile relații pe care le ai cu ceilalți. Poate la locul de muncă, colegi noi sau
poate că cineva din anturaj. Și pentru unii dintre voi nu este tocmai o energie bună atunci când aveți adversari în a vă judeca, în a ajunge la un tribunal. Sau, mai bine zis, un comportament arogant aduce din nou o ceartă. Zece de săbii și moartea. Se sfârșește ceva subit. Asul de monede, 5 de spade, puterea, steaua. Ceva la care nu v-ați gândit. Deci, eu aș spune din start, cei care vă ocupați de imobiliare, vindeți, cumpărați imobiliare, atenție mare la ce cumpărați și ce vindeți. 1. 2. Vi se oferă o oportunitate de a câștiga un mare noroc. Va trebui să planificați acel ceva, pentru că aici e posibil să vindeți cuiva din străinătate. Dar, mare atenție, 10 de spade, nu lăsați străinii să interfereze în familia voastră, pentru că atunci veți avea de suferit. 7 ăsta de bute, asta vă spune. Să vă apărați drepturile, familia și secretele familiei. Și nu fiți prea prietenoși, mai bine mai reci. În dragoste, pentru cei care sunt curioși, este bine să aveți încredere în cei din jurul vostru, dar mai întâi de toate, respectați-vă pe voi, iubiți-vă pe voi mai întâi de toate, pentru a atrage iubirea pe care o meritați. Și după aceea să vă exprimați iubirea. Pentru că uneori cineva poartă o mască și vei fi decepționat. Ca energie generală, ce avem aici? Ce avem pentru voi? Lăsați trecutul la o parte, pentru că în momentul în care se sfârșește subiți ceva, atunci vor veni de fapt oportunitățile în viața voastră, vedeți? Și poate că atunci va veni și adevărata iubire, pentru că vei compara tradiționalul cu ceea ce este nou acum și cu ce ar trebui să lucreze de fapt în viața ta. Și asta înseamnă un tranzit. Pentru unii dintre voi poate fi o relocare sau o vindecare. Dar cu siguranță unii dintre voi vor călători. Deci, eu aș spune că vor veni niște schimbări pozitive, chiar dacă undeva se oprește subit ceva. Numai bine, la revedere și vă doresc o lună frumoasă și vă aștept, bineînțeles, pe Astrovedic pentru a vedea tranzitul lui Marte, care este foarte important pentru fiecare ascendent. Numai bine!